Te-ai despărțit? Ok, știu că este dureros, însă este nevoie neapărat să eviți aceste 3 greșeli, pentru că dacă nu le eviți, consecințele lor pe termen mediu, lung și chiar foarte lung pot fi devastatoare pentru tine. Prima greșeală este aceea de a sări imediat într-o altă relație, de a căuta o relație tampon, se mai numește, o relație în care practic să fugi cumva de durerea despărțirii, să fugi cumva de gândurile care te năpădesc, să fugi cumva de emoțiile care pur și simplu te copleșesc și să le înlocuiești așa, să le pansezi, să zic așa, cu niște emoții așa zis pozitive dintr-o altă relație nouă. Este o greșeală foarte mare, pentru că dacă vrei să faci lucrul acesta, tot ce vei obține nu va fi altceva decât o reeditare a vechii relații, de data aceasta cu un om nou și cu o situație nouă care te va descumpăni și mai mult într-un final. A doua greșeală foarte mare este aceea de a da socoteală lumii pentru deciziile tale. A te justifica, a ataca și așa mai departe. Lumea are gură să vorbească, tu nu o vei astupa niciodată, nici dacă divorțezi, nici dacă nu divorțezi, nici dacă rămâi, nici dacă pleci. Așa încât încetează să te mai agiți, să te mai preocupi pentru ce spune lumea, ce spun părinții, ce spun bunicii și mai știu eu cine mai spune pe acolo. Nu, este viața ta și este treaba ta ce faci cu ea. Iar a treia greșeală, la fel foarte capitală să zic așa, este aceea de a nu avea grijă de tine, de a te delăsa, de a te refugia în muncă, de a nu petrece timp cu tine pentru a te vindeca, pentru a trece peste această perioadă de doliu. Foarte important de reținut este că orice despărțire presupune o perioadă de doliu pentru că ai pierdut relația respectivă, în care ai investit emoție, timp, bani și așa mai departe, speranță dacă nu altceva sau iluzii, dar tot ai investit ceva. Așadar, fii atent și alocă-ți acest timp pentru perioade de doliu. Undeva o perioadă optimă este între 6 și 12 luni. Nu intra într-o altă relație în această perioadă. După 6-12 luni poți să intri liniștit dacă ai lucrat cu tine și ți-ai vindecat rănile. Eu sunt Loredana Latiș, sunt președinta Academiei de Coaching din România și cu multă iubire te îmbrățișez și te iubesc. Pa!